Salutare toată lumea, bun venit la un nou episod de Minecraft, episodul al doilea. Aici cu Darius. Salut! Și după cum puteți să vă aduceți aminte, dacă ați văzut primul videoclip, am găsit această piramidă și am făcut o casa noastră. Oh, și acolo e un Enderman. Ai grijă, Darius. Și am început, am jucat doar un picuț de tot off camera. Nu am făcut mai nimic, dar am început să scăpăm de partea piramidală a piramidei. Piramidal. Păi da. Și eu voiam să mă duc după niște piatră că ne trebuie. Chiar ne trebuie. Dați să verific și eu OBS-ul. Da. Din păcate n-am pickaxe deoarece mi s-a spart când am început, pentru că era de lemn. Am Inezia acum niște piatră. Uite piatra. Măcar ai pickaxe? Da, am de lemn. Bun. Trebuie să Lemn facem... deocamdată avem. Da, dar nu de lemne e vorba. Și de cărbune, pentru că trebuie să ne punem și noi niște torțe pe aici. Păi putem să facem din lemn cărbune. Charcoal? Da. Mie îmi convine. Stai să văd și dacă mai văd pe aici ceva. Hai că am 22 piatră, sper să ne ajungă. Văd un... uite chiar acolo. Ce vezi? Scuze, trebuie să așa. Deci, văd un village de biomul ăla de zăpadă și încă un village. Și am mai văzut un village mai pe acolo, pe munte. Ok, o să mergem după ele, dar stai să ne facem și noi chestii, că nu avem mai două furnace-uri. Ok, aoleu! Repede bagă-te în pat. Și nu întreba de ce. Nu, du-te înapoi, du-te. Așa. De ce-i scrise? Nu știu, n-am ce să fac. Să-mi dai și mie un pickaxe. Da, stai că fac acum. În episodul anterior s-a oprit așa din senin deoarece OBS-ul nu mai filma și nu am realizat faptul ăsta. Stai să verific. Bun, încă filmează. Ceea ce e bine. Eu. Ia. Unde e? Ia, Alex. Dăm. O să mai jucăm și niște compe cu Andrei, prietenul acela care v-am spus. Acest canal constă din eu, Darius și Andrei, pe care să-l vedeți. Dar nu cred că le-am zis. Ba da, le-am zis în primul episod de Minecraft, că ne-a dat mesaj. Ah, da, parcă. E mult mai rapid pickaxe-ul ăsta. Și am putea să facem aici un fel de mini piramidă, să facem o cameră cu chesturi și... Facem o fermă, da. Ia stai să acopăr pe aici. Aici scări. Bun, ce vreau eu să fac? Ah, da, să mă mai duc după niște pietre, că până la urmă n-a ajuns. Să scap și de partea asta. Ce parte? Uite asta. Nu, lasă așa. Ia stai să văd.
Dacă o scos pe aia după arată ciudat. Da, o lăsăm aici. Dar hai să pun ăștia să se facă, că Să aduc și niște dărți. dirt. Da, nu mi-a plăcut sunetul ăla. Bine, până vii tu, eu să pun... A, da, și să aduci un sapling. Ok. Dar să aduci o grămadă de dirt. Oh, shit. Păi am deja 5 dirt. Ok, dă-mi-le. Păi cam cât îți trebuie? 30? E ok? Cred că mai mult. Pune-l aici. A, să dă-mi mie. Trebuie să pun morcovi. Deci, apa vine așa. Stai să... Sau... A, e la fel. Ok, bun. O mai duc după niște piatră. Vrei și dirt? Normal. Stai să zic câte bucăți. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4 cu 9, 13. Da. Hai, știu ce să fac. Să mai scap niște părți din piramidă. Turututum, tum, tum, tum. Iron. Bun. Mamă, și mult. Am găsit 8 bucăți într-o singură de aia. Asta e A, da, și în chest mai aveam iron, parcă. Da, 4 bucăți. Am găsit atunci în piramidă. Eu tot. Hai că vine acum. Am mai făcut spațiu pe aici. Ok. Trebuie multe torțe. Oh, s-au făcut cartofiorii mei. Stai. Ia. Stai. Ce să iau? Vino încă. Bum. Stai. Mamă, ce lag. De ce? E o întrebare foarte... Bun,
OBS-ul încă filmează. Darius, tu în cât de mult vrei să reducem videoclipurile astea? Gen, vrei să punem o limită? Nu știu. Că filmăm de 10 minute. Bun. Și să-mi faci și o greblă. Gata. Bine. Am o idee. O să putem... Am o idee cum să decorăm acolo sus. Punem cu sandstone wall, știi? Da, ca să nu vină și mobii. Stai că ți-aduc eu acum. Stai să mai fac ceva. Mai fac un pickaxe, un topor. Fac și mie o sabie. Bun, și ție îți trebuie sabie. Și un topor ție. Grebla ai zis. Și... Și lopată, dar nu mai am sticuri. Uite, aici am mai găsit două. Hai să punem și crafting-ul ăsta dacă tot l-avem. Și o lopată mie și... Ai de capul meu, mai trebuie un stick. Nu mai trebuie decât un stick și n-am. Și trebuie să mă duc chiar după len. Aș vrea să cam toporul ăsta. Bun, asta. Perfect. Mamă, cât lag am. Filmează OBS-ul, da, OBS-ul filmează. Unde te duci, Darius? Să iau în lemn. Mă duc după frași și mure. Ok, tot văd. Eu mă duc să fac niște pereți. Ok. Dacă trebuie să mai rezolv ceva. Nu știu, să facem episoadele cam de 20 de minute? Nu știu. Cred că e ok. Da. Poc. Puteți să ne ziceți în comentarii cam de cât timp ați vrea să facem episoadele. Ce cam de 20 de minute, că după aia e cam scurt. Nu e, da. Și după aia e și prea mult. Da. Sincer, nici eu dacă e peste 20 de minute nu mă mai uit la niciun video. Depinde despre ce e la mine. La și despre asta. Trebuie să... Bun. Deocamdată pe ăsta facem de 20 de minute, nu? Da.
Și... Față și... Stai să-ți dau chestiile. Să te Nu, tai ca. că nu mi le da. Gata. Bun, vine vân înădat. I-au venit zombie villager la noi. Ia uite-l! Ai făcut wall de la? Sandstone wall? Da, vezi că de acum ne urcăm pe unde se urcă normal. Ok. Aulă! Aici faci cu trestie de zahăr. Nu știu, fac... Stai, te tai. Auci. Pe aici nu se poate urca, nu e de dublu, da. Spari și tu ăsta. Dar pune și acolo. Nu, nu-i nevoie. Aici sunt mai multe. Te pun și pe tine. Și aici. Voiam și eu să pun. Bun, perfect. Hai să punem și aici. Unde? Uite aici. Uite un creeper. Hai să lăsăm. Mi-a dat hunger. Efectiv n-am ce să fac cu el, așa că fac astea mai mari. Ia uite-i! Cream... Pentru o secundă îmi păreau că sunt zombalăi. Aici chiar eu. Ce? Erau pereții aliniați și când a... Creeper! Dar nu l-ai văzut. Dar ți-am zis că e un creeper. Vezi, hai repede să ne culcăm. Dacă n-au intrat deja la noi în casă. Păi să punem și noi o ușă, zic și eu. Hai, culcă-te repede cât mai poți. Stai că să sparg și bucățile astea, că zici că... Ajutor. Răilor. Dar de ce nu ardeți? Ăștia nu au. Pentru că au pălărie aceștia. Lută creeper-ul. Firar creeper-ul tău să E al fie. doilea creeper. Da, ni s-a mai întâmplat odată la fel. Voiam și noi să începem să filmăm, vine un creeper la Alex, boom. Ia uite și Witch-ul, uite! Da, și tu, Alex, nu-l vezi, mă. Omoară-l că vreau să pun aici. Bă! Alex, da, ești. Dar ce vrei să fac? A venit la mine. Și cred că a spart și gardul. Ba nu. Dar lasă-mă! Lasă-mă! Te omoară un zombie, mă. Păi n-am sabie, nu mi-ai dat. Stai că trebuie să repar. Păi dacă ai zis nu. Mama. Oh, dă pe afară. Da, făcut mâncare. Bun, trebuie să o iau pe sus.
Au, mai am jumătate de inimioară. Bun, stai, trebuie să păstrez morcovii. De acum trebuie să o luăm pe sus, pe aici, ca să ajungem la grădină. Ți-am lăsat itemele în chest. Stai că trebuie să reparăm. Sper că mai ai sandstone. Normal. Două mai în chest. Că ne trebuie, altfel nu putem. Cred că fac incense. Bun, dăm și mie lucrurile mele. Ele sunt în chest. Ăla de sus e al meu. Ia să vedem. Ăsta e de 20 de minute videoclipul. Nu mânca toți mă. Ca să mai plantezi, știi? Ar trebui să încheiem videoclipul, că e de 20 de minute. Păi, Bine. Păi, cam atât a fost cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, puteți să dați un like. și da, și puteți să vă abonați. Și se poate mâine sau poimine să facem un live stream. Bun, pa!